Da, se loviră. Nu, îi lua mingea, da. Asta e. Da, se loviră. Se loviră, dar da, ai câștigat mingea. Nu știu dacă te duc cu cotul, poate, dar nu cred. nu, n-a avut. Amândoi sărie. Mai al lor nu prea sărie așa bine, de asta și pierdut duelul. Păi da. Gata, Jimbo, gata. Hai, Dragoș, mamă, ce mortăciune cu Dragoș să moră. Să-i vine lui, să-i vine mingea perfect. El mai dăm după ea. Știi când are Dragoș. Că nu și-o fi dislocat brațul, să sta acolo, că tot trage. Ori strică, ori... Da. Da. Bă, decât o bugie în portă, dar încolo nimic. Îi spusei, dar nu vrea să înțeleagă. Dă-i-o! Ce bă, până la mânta, bă, ce dracu, bă, din 3 pase, bă! Când mergea din prima. Da, mergea din prima, da. Nu e, bă, hai, bă, Manda, joacă! Dă-i-o. Venit din onside. Corect. Corect. Vezi, bă, l-a scos. Corect. L-a scos. Vezi, bă, ce înseamnă să cazi. La spate. Ce înseamnă să cazi. Dacă era Manda, nu cădea niciodată acum. Nu cădea? Nu cădea Manda niciodată. Periculos. Niciodată nu cădea. Hai, Jimbo, dă-l! Fu imprudent, atacă imprudent acolo. În colțul 16. Să fi lăsat pe Jimbo, hai că lasă-te. Jimbo dă, nu se știe nimic, nu e garantat nimic. Bă, că moartea e garantat. Moartea. Este, bă! Este. Bine! Ei, și acum trebuie să mai dai un gol relativ repede și gata. Bravo, băieții! Bravo că a avut acum. Bravo pe abureală de asta, că altfel nu dați gol. Da. Să tirăm albitrii de aia. Bine, hai să fim corecți la ocaziile alea, fără două ocazii. Atacă imprudent. Mie nu mi se pare că făcură gură prea mult jucătorii de la Leu, că nu n-ar fi fost. Asta spune tot. Asta spune tot. Hai! Hai cu Deu! Dar noi un gol meritam, clar. Adică, Panama, ce ocazii fură. Hai, Bă, vreau să văd cu un Diblescu acolo și te duci și în careu îi faci praf, auzici, bă? Hai, am curaj. În careu acolo ești stăpân. Nu-i nimic, asta e, ce e 1-0, care e problema? Știu că ai numărul 4, dar nu ești fundaș stânga. Hai. Aruncă! Aruncă, bă, du-te, bă, băiatule, pe drum! E bine, mă? Bine când tot plângă mingea la el. Hai, bă, că ce pun jocul acum, gata, asta e. De Fufrica un de gol, serios. Așa, da, acum mai joacă. Da, schimbă cu Ciprian!
Căcat. Ce încearcă să Hai, fac. barbule! Hai, tată! Mersi, Bogdane! Manda! Bravo, tată, bravo, bă! Stai așa. Uite așa. Du-te! E bine, hai, în careu te duci, hai în careu, îi diblezi, hai! Curaj, uite în careu, atac în careu! Hai în careu! Mamă, ce fac? Anto, singur Anto, du-te și ai la mână! Bine, bă! Bă, lasă-mă, fă, bă, ce zic eu, bă! Bravo, tată! Du-te, bă, și diblează, atacă careu! Virgulă. Bravo, bă! Bine, Lache! Bine, bă, așa! E ok, respirăm, e ok. Da, șut! Hai, pe pătrar, dă-i-o! Așa! Nu e. Treia mai liptată puțin, dă prea jos, prea la zante și în față. Iar, nu lasă de-a! Vezi că vine! Acum repede, iar! Da, Bodix. Acum! Hai, bă, toate pressing acum, bă, că bă! Așa! Lache, fute-te în ureche, Lache. Hai, dă-i! Bă, culă, mă! Alex, dreapta din prima. Alex, dă-i din prima aici, Alex, nu mai da înapoi când o ai. Bă, și acum. Bine, tată, bravo, bă! Bravo, Bogdane! Hai, tată, hai! Dublează! Ia cu tine, e sus! Și joacă barbul cu sără. Tu Fabi, că dacă vinea cu Fabi acum era... Hai cu Fabi, hai cu Danuță! Că i-a luat mingea, ce să... Hai, dă-i pas! Dă-i-o, du-te! Hai, mă, ia-i, mă! Anto, fii mai mult curaj! Ia-o singur, Anto! Ia-o tu singur, Anto! Ia-o și tu! Ia-o și tu! Hai! Da, ia-o singur, da. Take it alone! Hai, Tănuței! Ce-a făcut, bă? Bloca mingea! Nu, faul. Dar îl prinsă urât aia. A blocat mingea, frate, ce-a făcut? Păzea. Fii atent că e piciorul de sprijin. Stângul, la stângul se lovi, e ciudat. Băi, blocăm mingea, ce făcut? Blocarea amândoi. Uite, râdea Amanda de mine, dar poate să rupse acum. Poate rupse glezna. Dar tu mai poți, a? Cât timp? Păi oricum plec marți din țară. Pleci? Plec la muncă. E toamnă. În Elveția. Elveția? Acolo la ce? La muncă. Păi la muncă, la ce? La un hotel, restaurant. Strângem loz ca să avem pentru la toamnă, că să fim mai într-o poziție mai bună. Economică. Bravo! A, fut-o în gura, era aici! Bine, bă, Bogdi. Dar fundați și văzut și fă cu rălăsare pe ăla să-și preia mingea, să-și paseze, să... Asta e asta la mâna mea, să vezi. Să vezi torbat. Hai, dă-i-o! Hai, bă, ia-i! Hai, ia-i!
Și acolo nu fuieți. Hai, luptă, hai. Bă, bagă-l bă și pe ăsta, bă! Îl omorâ și fac eu cu asta aia, sunt toți pe poartă de omorți ei! Pătrare! Hai, Antru, hai că o să-ți iese până la urmă, hai. Personalitatea, Antru. Îți dai om în spate, Coza! Hai bă, urcați toți, bă, urcați! A fost o pasă adresată fără adresă. GPS unde e? Nu mai merge netul. Hai, schimbă! Daniel! Aia. Bă, bătesc-l bă până la urmă și pe arbitru. Al Ghici. E fault în atac. Al Ghici, bă, e previzibil la un moment dat, man. Crede că chiar sunt proști ăștia. Gata, bă! Bogdan! Lasă că e bine! Hai, man, dar mai imprevizibil. Hai, fii mai imprevizibil. E singur! Nu că pleacă ăsta, bă. Hai că e bine, bă! Hai, Fabi! A pierdut momentul favorabil. Hai, Danciule, și tu, hai, bă! Era în engleză. Și cu ea când ne dă acum? Săptămâna ce vine, dă verdict. Dar n-are cum să ne dea 30. Asta ar putea să ne dea niște suspendări și nouă. Ce ați făcut? Bătaie la Drăgotești, am uitat, toată lumea. Filmat tot. Adică ACF-ul are filmările. Pe noi au venit, au dat în noi. Da. Și în teren, și pe bancă. Dar e filmat tot. Adică n-au cum să scape. Mai zic la sfârșit, dar la început, acum, atunci. Bă, lasă-o, bă, afară, vrei să o faci în teren, să pui morții de mici, ce pot. Ia uite și... Cred că are efect și o întoarce. Bravo, bă, Ulache! Bine, Lache, bine, mă. Bagă! Hai! Cu doar din prima! Bă, ganiaș, pula! E bine, tata, hai! Hai, tata! Bine, du-te! Nu e bine. Nu mă ia! Nu e bine. Nu e bine. Hai că aveți mingea! Oprește acum, bă, bine, mai bine că oprești. Dacă-s gherat. Să lovi, bă, rău, ce vrei? Asta e, că-ți duc pe mână. Ia fi o radiografie. Fii o radiografie să încearcă. Care pe dracu? Scanează. N-are nimic, mă. A fost o piesă reușită de teatru. Da. Tata, unde le postezi pe Unde le postezi sau? Pe un canal de YouTube. Da? Să cauți după numele meciului. Lăcăița cu leu și scorul poți să-l bagi, știi? De ce ești și afară tu, bă? Da, băieții să se supără și dai eu. Să supără ce dacă echipa joacă bine, de ce să schimbi? Nu schimbi nimica dacă joacă echipa, bă, frate, bă. Dacă nu erai, aveam acum destul. Bine că era penalti, na. Da, era penalti. Bă, schimbă mingea, bă, nu mă ține la grămadă, bă. Hai, Nachi. Da. Hai cu Dani!
Hai, da, bravo! Bravo, ești pula aia! Sigur, Bărnicea, Hai că nu ia! Hai, bătem bine, băi, Anule! Uite în spate! Uite centru! Nu acolo, uite centru! Hai! Hai, Andu, care e efectos? Bine! Ia-o centru! Andrei, bravo! Singur! Uite dreapta, îți ridică mâna dreapta! Du-te, că nu e niciun om să găină. Bravo! La e bun fundașul ăsta cu mască, e bun. La ei. E bun. Hai mă, da și gol din Spate, barbule! E bine. Capul sus! Capul sus! Bă, ce se grăbește, bă? Putea să dibleze, putea să... Venea lansat, îl dibla în stânga, în dreapta, orice vrei. Hai la, că nu e nimic. Bravo! Hai, Tănuțe, e singur, Tănuțe! Bravo, băie, da, Fabio! Hai, Fabi! Hai! Hai, lăs! Bă, uite culoarea aici, bă! Ia-o, bă, și înapoi, bă, n-aveți, bă, înapoi, mă. Băi, frere! N-a ieșit, bă, futu-ți mingea. Da, noi, Cipa, bravo! Da, Luigi, bravo, Luigi! Bravo, Luigi! Urmărește, bă, că îi trebuie 3 atingeri! Pune un barbule presiune pe că... Bravo, Manda, hai cu data totul, Manda! Dă-o peste! Nu lași! Nu lăsa, Tănuțe! Bă, Ian, Te bat iar în 7. Dă-vă pase, bă! Hai, dă-o! Nu se uite, bă, în partea asta, bă! Bă, în partea asta! Hai de capul din meu! 2, Luigi dreapta! Sau care e acolo, nu e? Fără faul! Tată, urmărește! Fără faul! Fără faul, tată, noi! Bravo! Nu așa, bă! Ieși! Hai sus, hai! Singur, ia de plec! Singur! Urcă! Manda, nu lași! Schimbă partea! Dreapta! Dreapta! Bravo! Hai în față! Haide, băi! Bine, bă! Excelent! Hai, e singur, tata, hai, du-te, hai! Ieși, Nache! Ieși! Hai! Bine, bă! Barbule, nu lăsa, Barbule! Nu lasă! Lasă, Barbule! Ia-le vinge! Lasă că faci schimbarea de timp. Ce ocazie, mă! Ce ocazie Dacă avem, dădeau câte ocazii, s-au fost la toate meciurile, avea peste 1000 de gol. Deci cu Castanova a arătat 40 cu poarta goală, la vara. Că acum de-și bară, forța goală. La ocaziile care au fost. Lasă-i, bă, lasă-i așa, ușor. Ca CFR Cluj, 1-0, 3 puncte. Cipa, e singur, tată! Urcă! Bravo! Ușor! Urcă! Îți vine, ia-o acum, calm, ai timp, te uiți. Bravo! Îți vine, Nache. Bravo, singur, Cipa! Nu mai Cipa, zice, va picior. Păi nu mai va acum. Ies în centru că stați rău, acum! Hai, mă, Luigi, bă, aproape, bă! Du-te! Nu e nimic! Du-te, bă, că nu e nimic! Haide! Bine! Bravo, băi! Bravo, Andrei! Bravo, Anu! Bă, ce rată, bă, n-ai văzut așa ceva, bă, fratele meu. Îți vine, Anu, bine! Bravo! Singur! Ia dreapta, bravo! Îți vine, Andrei, îți vine! Bravo! Urcă!
Urcă! Bă, Luigi, bă, tot... Ce mă gătat-o, că-l plăznesc. Hai, stăm bine, hai, nu a intrat ușa aici. Ieși în el, ieși unul, băi, hai un pic, tatonează-l, că-i dai timp de gândire, uite, pleacă peste, ete, na! Dați, bă, bolovane! Nu-i mai dați timp în jumătatea noastră! Nu vă uitați la el! Pune jos! Hai, Robi, hai, tată, hai, Robi! Ăla-i acolo! Îl oprim acolo! Ia uite și... Bine, Luigi, bravo, băi! Hai cu Dănuț! Nachet central, centru, Nachet, centru! Singur! Singur! Nu mai bine! Hai, bă, urcă, bă! Hai, dă-o, dă-o! Acolo, bă, Iurea, bă! Bine, Andrei, bravo! Bravo, bă! Singur! Hai, singur! Bă, opriți-l, bă, la centru acolo! Bravo, Cimbu! Bine, bine, bine! Hai, preluare acum, bă! Bravo, bine! Acolo, opriți, acolo! Bine, bă, bravo! Așa, tata, hai! Eu, bă, cu tine, bă, Hai, du-te, du-te, du-te! Bună preluare, excelentă. Bine, bine! Hei, hei! Iete, nu e ușor, Da, vezi? mă, dar a avut... Scăpase și s-a aruncat după aia, era singur cu poarta în față. Cred că s-a gândit că e prea mult, bă, De ce mai căzuți, bă, dacă scăpa L-am singur? prins. Păi da, scăpă singur. Păi ai șansa față în față cu portarul, fundașul e dus. Bă, scăpă singur, bă, nu, de ce caz, mă? Zic că nu mai putem. Păi de-aia. Nu? Așa nu putem. Tu ca atacant scap singur și te arunci și du-te și dai golul, frate. Potop. Hai, mă, data 2-0, bă. Ieși! Wow, bun. Lasă mingea! Ține minge! Minge, domnul arbitru, hai! Uite-te, Andrei! Bravo! Hai, bă, ia-l, mă! Ia-l, bă, că ai cheie! Bine! Bine, tată! Hai! Uite centru! Gol! Hai, Dănuț! Bă, morți, mă! Ușor! Rupe jocul! Da, obții fault, bravo! E corner! Corner! Na. Părul cu atinsă, Bă, ăsta oricum de-l băgam ești. Mircea, scap singur, dai gol, frate, nu mai te arunci. Dacă mă călcă cu vrei să ne discută cum noi puteam. Hai, bă. Ce văzut pe dealul ăla, bă! Nu spune mie că nu puteai să mai continui. Ce dracu la ăla, e rău! Ce dracu? Dacă pun primul la minge și în loc să șuteze, ce dracu? Și tu de mari de scăl că v-ați luat voi. Dați că ridici dacă se gândă de el, dar nu de bine. Băi, clar, ca ăla care? Adică tu nu-i poți face. Hai că da prost, bă, hai mă un pic mai atins, mă. Bagă, bă, că să duce! Ia-l Manda în centru, Manda. În centru făceai praf, Manda. N-ai curaj. Haide, hai!
1000 de rate cu lever. Care a fost avea Nu, mai pentru ei din ce în ce mai greu, vor lua gol. Căzură de tot, fundași, pa. Bă, 40, nu exagerezi. 1-0. Dar nu dăm noi. Bă, da, prost, bă, da. Nu-i nimic, nu-i nimic. Nu-i nimic, Nache, nu-i nimic. Nu-i nimic, da. Nu-i nimic. Ce fac, bă, fratele, bă? Dă-i poartă! Bine, bă! Bravo! Ăla e! Ăla! Hai că se revanșă. Se revanșă, că o scoase bine. O scoase bine. O scoase bine, mă, ce ai? Era greu de scos. Nu m-a avut altul, el a pus singurul unghi de pe astea, pe game. Aruncă bine după aia. Și departe de minge, de-abia au ajuns. Bravo, bă, bravo, bă! Bine! Ia căltar, el! Singur! Aie! Gol! Eu am văzut gol aici. Căzut ceva acolo tare. Dăciulescule, luai lungul, bă, de acolo. Nu mai putut că-l închisă fundașul. Închisă fundașul. De-aia dă după scurt, că-l închisă să nu mult pe arată. N-are nimic, Nu face prostii când ești ultimul om, dai în minge, bă! Oza, vino aici la ăsta. Stai acolo, Fabio! E minutul 27, vă spun eu, și 20 de secunde. E minutul 27 și 29 de secunde. Bă, joacă partea asta, sunt 2 aici, acolo 20. Schimă, bă! A, prea mult vrei și tu. Prea mult vrei și tu. Uite-te și... Bravo! Mergea pas acum, bă! Pas! Poarta goală. Bă, cât era tot, bă, nu bă! Păi dacă nu se uită să dea pas el acum, ce să gata, dau eu gol. Din unghi. Vezi aici, bă! Manda, vezi om în spate, manda! Ești, Danuț! Aluncă, bă, fută! Bă, ce să joacă, bă, ce scrie acolo? Dragoș, capul sus! Întoarce fața, întoarce fața! Uite, ai om aici, dai direct, ai dus! Îți vine... Bravo, bă, Lache! Hai, că da, ce vrei? Lache trebuia să vină din prima, Lache stă tu mult. Să treci, domnul cameraman. Mai poți? Mai poți? Mai poți, mă? Mă uit aici cum nu putem să dăm un gol, frate, nu se poate așa ceva, bă. Mamă, ce miroase aici gunoiul ăla. Nu, mai e momente când miroase foc. Hai, tata, hai, bă! A fost, da? Ce mai? Ce, bă? Offside. Arbitru, și arăta arbitru. Arăta încolo. Am nu susținut și arăta fault în atac. Hai, hai! Dă-ți galben! Mircea îmi spune că nu mai putut să meargă, că îl descolță ăla. Și dacă descolță ceva? Mai pe lung, Că nu Fabio, putut mai că pe ce că îl lung! descolță ăla, de-aia nu trebuie să mai continue. Pe dracu. Fabio, mai pe lung! Hai, tata, hai, hai! A dat bine, bă!
cum ne zbatem, bă, băiatule, bă, când trebuie să fie easy 3-4-0. Cât mai e? Mai e? Mai e. 15 minute. Cam așa. Fără prelungiri. Fără? Să te prelungi. Poate le dăm mai devreme, că așa fac eu de obicei. Minutul 40 dau prelungirile. Da, da. Adică minutul 85. Bravo, bravo. Noi dăm. Nu, dau ei așa, ca scap mai Dar repede. spune-i lui ce cui Tensiune, dai. sunt tensionați. Nu, vere, de lene. Să știe la hai bate Să deja. ia banii să fugă. Da, să ia banul mai repede. Aoleu. Asta a fost defectuoasă. Hai, băieți. Uite în spate, uite în spate, în spate. Unde e tare terenul? E nașpa rău. Băi, ce nu polele... E nașpa rău, știu. E ca la Coșoveni când e tare. E ca la Coșoveni când e tare, e aceeași chestie. Acolo, cu portarul nu putea să controleze mingea, nu putea să Da, mă, e ca la noi, ca la Coșoveni. Deci nu puteai să controlezi mingea. Sărea ca din bară. Pe dracu. Este capul minge, ce microcolifică. Ce este aici? Pe fault. Hai drumul, vezi că are 2 inci pe ăla, bă! Hai să vedem, hai. Bravo, băi. Mai bun care eu acolo la portar. Fii atent că Fanet va da gol, dacă dăm gol Fanel dă. Noi dăm Andrei. Da, e faul, da. Îi sări în spate. E faul, da. Faul. Ia-l, bă, nu lăsa acolo, bă! Vezi că strigau la tine ăștia. Pătrare și nu vezi că se strigă. Mult. Sus, tata, hai sus! Nu strigare la tine așa la tine. Acum! Bravo, bă! Zeu! El, Lăcătuș mai făcea așa. Știi? Lăcătuș făcea așa. Știi retelele pe jos, vezi? În șurubări, văzuși? Haide, ia rup joc cu asta, ei. Dar el să-l mai rău la șurubări. Nu, e artist, îl văd, e artist și el. Băi, condiția fizică e de bază, ne poate... Vezi, e greu, mai ales când e cald. Trebuie să fii pregătit. Mai bine îl trage tricou de pe... Zici că ești pe miriști. E greu. Dacă ai căzut pe burtă ta. Virgeu, la locul tău, Virgeu! Uite, preluare proastă, nu o să-și ia despre poartă direct. Nu știu cât de ăsta gol, da? Și serios, da seama, că nu veni așa. Veni tare mingea, văzuși că nu fu ușor să dai în ea din prima. La cum sare. Deci terenul ăsta e prost. Dă relativ bine minge. Da. Dar e terenul prost. Mi-a plăcut la Drăgotești cum am dat atunci. Trebuie să te apleci mult pe ea, știi, să te pui să o acoperi cu tot corpul, La cumva. Drăgotești ziceai că suntem de pe altă planetă, așa am jucat. Pase direct, jap. Tușe și centrale direct. Dar nu intră acolo. Nu intră acolo. Au intrat pumnii. Nu au intrat nici pe mine, n-a fost nimic. Lasă, băi, 3-0, din loc de să... E bine la gol averaj. Bă, dar fuge ăsta, zi, Lache? Lache, rupe. Folele că fuge. Cine? Lache. Fuge, da. Cheamă, bă, centralul și de roșu. Am dat bine, mă. Hai, Ale! Bravo, Ale! Offside. Offside! Alo, gara! Toată-l în pula! Joc piesa.
Plecă, n-a vorbit. Ia uite, dă-te galbene! Băi, boss, văzuți de aceea că forță, da? Telefon, ia dă-l da? Ia dă-l pe telefon, chiar vreau. 3 metri. Ia de că să vezi ce... Ne uităm după aia. Uite băi, al vostru, uite acolo. Ia, dă-le filmarea. Cred că în timpul vinderii cu spate. Mare, de tot. Nu, din unghiul ăsta nu puteam să vedem noi așa de bine, dar impresia a fost că fu offside, pana mea. Mai departe să Eu devie celălalt, deja era în offside. Păi asta zic, eu devie ăla, că dacă nu devia era ok. Dacă nu devia, nu era. Bă, dar uite-te și cum sare, bă. Noi cum copăi? Țangă, bă. Hai, Lache. Alele, Lache, uita să-i mingea, bă. Vă lăsă pe drumul. Păi așa e, bă, dacă nu dai golul de 2-0, să faci 2-0 măcar. Bă, asta e, bă. E greu, bă. Te chinui. Te chinui. Cum mai e tot? 10. Aruncă, bă, sus aici, bă! Nu la grămacă, bă! Ia, deci. Căliola din spate. Da. Bine că nu se duce. Offside, era offside. Las că vine! Hai! Acum dă-l, Fane! Du-te, Fane! Nu mai, offside. Oricum nu mai lua. Păi da! Mai mare și... Cât de tare se duce mingea asta. Sunt și bă, le și umflar acum, când cu terenul tare ce să le facem Bă, tun. dar unele sunt moi, n-auzi. 10 metri, asta e mole. Doar 10 modele de minge. Pe 200 modele. Nu sau asta. Ba, nu, fără. Nu, mă, că zis omul că udă terenul după meci. Da? Da, mă, da. Că bagă pe după meci. Mă, da, stai departe de el, băi! Bravo, bă! Hai, bă, joacă aici unde zic eu! Hai, dă-i! Calm, bă. Da, excelent! Hei! Roșu, așa, direct! Bravo! Pe ce dracu pune mâna pe ce este? Eu dădeam galben. Eu nu dădeam roșu, eu dădeam O să dai cu galben. mâna minge. Eu dădeam galben azi, aici, nu dădeam roșu. N-ai, bă, voi să dai cu mâna minge. Până-i voi! Eu nu dădeam roșu aici. Eu nu dădeam roșu. Păi, dar tu nu ești arbitru. Era bun, ce? Nu dădeam roșu. Nu. Pentru că nu fu prea central și oricum era între el și poartă el, fundașul. Eu, brăscarul, ia! Fotbalul se joacă cu oță în Îi le afară. arătă, bă, îl dă afară acum, că îi le arătă deja. Arbitre, dar fi mai și tu cu ochii, ca lumea! Nu mai tot joacă în mizerie, Pula mea, el nu vede când este de văzut. Da, nu mă. vă în gură să vă fut. Da, așa e, galben trebuia. După mine galben trebuia. Păi roșu nu e doar decât situație iminentă de gol, îmi dă Asta situație zic și eu. iminentă de gol la jumate. Asta zic și eu. Cârba drac. Fii atent că intră Alex, polițist. Ăsta dacă nu dă gol... Ia uite, bă, intră antrenorul, bă, ne-am dat de Și duce la picioare. Care e tare noroc, a? Păi nu, dar el numai așa, că nici pe Da. la picioare. Hai concentrare bună! Ia la față. Hai sus! Cum dă dunia. Bine, bă, bravo, tata, hai! Ia ei, mă. Băi, mă, dar din preluare așa se duceam în centru, dar nu știu de ce o opriși. O avea să și-o preia direct în centru, dar el și-o preluă spre, tot spre tușe. Direct, mă, Cea direct. ta el. Aia cu praf. Hai, bă, că mai 10 minute, bă! Hai jos, hai, Manda, hai! Alex! Nu mai sta, lasă-l! Nu le mai dă, lasă casă! Singur! Du-i-o, mă, în centru. Hai, Fane, rezolvă tu, ia! Bravo. Gol. Da, bă! Da, Asta, mă. bă! Așa! Dă-du bine, mă, dă-du bine. Acum nu mai am. Fii atent că mai avem 5 minute, 6, 7. Așa, tata, așa! Bravo! Stăm bine, bă, stăm bine în continuare, Manda!
E turbat ăla. Al vărâcă. Vreau să văd statistica ca la Champions League. Bravo, băieții! Robi. Hai, că mai e 10 ca minute. lumea și scoase și penalti. Și Alex joacă bine acolo în centru, îți acoperă stăpâni și îți recuperează mingi, nu-i așa? Îți recuperează mingi. Nu am muncit la teren. Adică la Crința joacă aici, i-au luat altul și el aduce pe ilugii la Românești. O, vireau, dragă copii, da, mă, Păi da. să ia unul acum să-i curat. Au multe în cur. Mă duc pe alegeri, că au multe, au scos oameni la pensie. Unul din Palilula i-a dat puncte de colectiv de la Lăcâncea. Bă, n-auzi, bă, ce leagă imediat. Rupe ciumagul de ei. Bine, tată, bravo! Hai, bă, la colaborație, bă! Hai, colaborație! Hai, dă-i-o! E bine și așa. Hai, bă, hai, bă, hai, bă, cu 3, hai, bă, cu 3. Corner. Hai, hai, hai! Corner. Lasă-o Fane, că n-are nimic. Trebuia lui Fane să-i dea. Ce pe meciul ăsta? Nu mai e la 3. Nici nu e 1. Dacă rămânea 1-0, zicea, bă, le 0 în 11 metri, știi? Așa vă ziceam. Hai, bă, cum că La unul, ocazii suntem campioni. La ocazii suntem campioni. Da. Golgheteri. Moară-ți, dacă nu. Bravo, mă, așa. E bine, e bine. Bine, bă, du-te! Frumos? Dădu cu stângul cum dădea Charlie Chaplin cu dreptul. Bă, să oprești, bă, Dani. Bă, nu trece, bă, fluieră bine. Fluieră bine, va fluiera bine. Nu văd în partea asta. Da? Lasă pe Fane. Ce te cu boala, mă? Hai că se calma. Nici nu fug, nu? Ai gândură și seama. Știi? Într-un mod inconștient și-a dură seama. Sar peste el, bă! Dar vă zic unde era ăla? Bă, ce faceți, bă, ția, bă? Dar fie să votez acum unul ca Băsescu, Antonescu a fost la securitate, deci ascunde dosarul. De ce îl mai ai pe ăla acolo, bă, prostule? Ce pără cu politica ăștia. Iar mama lui a dreacă, era unul olarii, polonez. M-am pus să scriu pe băgane, n-am scris și mi-a dat 8 luni la locul de muncă chiar casa, dragă. Mi-a dat 8 luni, să nu i-am dat niciun rezultat. Tot aproape, mă, dar simți. Haide, hai că mai e puțin. Nu Fane, nu Fane, du-te, du-te, Fane! L-a prins, nu mai. N-are forță. Vorbești, mă. Dar uite, îmi place că el e foarte insistent. El e foarte insistent, știi? El nu renunță până că nu mai e ultima dată, nu renunță. Acum! Vezi că vine! Ia-l, ia-l! Ia-l de acolo, mă! Hai, Mircea, îl oprește acolo, Mircea, că nu mai are unde. Hai acolo, băieți, hai, băieți! Hai cu egalare, băieți. Bine, tată! Hai cu egalare. Este! Trasă de timp, fură cu 1 minut. Fără cu 1 minut? Fără prelungit, fără nimic. Fură cu 1 minut.